Bună, dragii mei, și bine ați venit la Mica în bucătărie! Astăzi vreau să vă prepar o prăjitură, ea se numește prăjitura Nicoleta, este senzațională și vă rog să stați alături de mine, să urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea exact lista ingredientelor și ceea ce pun eu pentru a fi așa o prăjitură delicioasă. Pentru o reușită bună, zic. Pentru început am aici 3 gălbenușuri, deci de la 3 ouă împărțite așa albuș-gălbenuș. Peste aceste gălbenușuri o să pun 80 de grame de zahăr și bat în ploaie cu puțină sare. Dumneavoastră spuneți-mi, de unde mă urmăriți? Eu vă pun cu drag oriunde v-ați afla. Bat foarte bine gălbenușul cu zahărul până fac o spumă așa deschisă la culoare. În gălbenuș adaug un pachetel de zahăr vanilat. O să mai pun coaja rasă de la o lămâie, o lingură mare de ulei, o lingură mare cu apă caldă, deci este aproape fiartă, punem și pe ea. Și voi amesteca aceste ingrediente bine. Așa trebuie să arate. Trebuie să urmăriți cu atenție cum procedez eu. Acum urmează imediat să bat și bezeaua din albușuri, la fel, foarte spumoasă. Pun gălbenușurile deoparte, acum bat bezeaua. Pun puțină sare și bat foarte bine o bezea tare. Am bătut o bezea foarte tare, vedeți? Nu cade din bol. Așa trebuie să faceți și dumneavoastră. Am încins cuptorul la 180 de grade Celsius. Acum urmează să adaug din gălbenuș peste albuș și voi amesteca foarte lejer și finuț. Adaug câte o lingură și încetul cu încetul facem așa. Să amestecăm acele gălbenușuri aici în bezea. Am pregătit și o tavă, foarte puțin unsă cu ulei. Peste această compoziție voi cerne făină, o să vă scriu cantitatea, peste care pun amidon, sper că se vede bine, și jumătate de pachetel de praf de copt. O să cern totul aici. Voi incorpora foarte finuț toate ingredientele uscate în această compoziție de ouă pentru a le omogeniza foarte bine. Am incorporat foarte bine. O voi turna toată aici și o voi nivela foarte bine pe toată suprafața. Eu fac din 3 ouă, dumneavoastră, dacă vreți și vă place atât de mult cum arată și bineînțeles că este bună, dublați cantitățile. Acum o voi da la cuptor, așa arată. Acum la copt și revin imediat. Aluatul meu s-a copt, l-am ținut la cuptor 25 de minute, iar acum îl voi răsturna pe acest glas din lemn. Cu mare atenție. Uitați aici cât este de frumos și de pufos. Este extraordinar. Exact ceea ce mi-am dorit. O pufoșenie rară. Așa trebuie să fie. Și este din 3 ouă. O să las deoparte pentru a se răci complet. Acum, într-un bol cu apă rece, voi hidrata 4 foi de gelatină. Deci sunt 4 bucăți, 4 foi din acestea. Le pun în apă rece să se hidrateze pentru 5 minute. Foile mele s-au hidratat. Aici am 3 linguri de smântână pentru frișcă. Am încălzit-o foarte puțin și voi pune cele 4 foi în această frișcă și voi amesteca până se dizolvă toate.
Le pun aici și le voi amesteca. Am dizolvat foarte bine gelatina. Aici am 300 de piure de mango. Am avut un mango așa, foarte copt și moale. Deci așa trebuie să fie foarte copt. Peste care voi pune această gelatină. Și voi amesteca foarte, foarte bine. Piureul de mango cu această gelatină cu frișcă. Încorporez foarte bine și o dau la frigider până se încheagă puțin, până termin cu restul de ingrediente. Așa trebuie să arate. O voi pune la rece. Iar aici am 200 de ml de frișcă lichidă, peste care voi pune 150 de grame de mascarpone rece și frișca și mascarponele. Și voi bate o cremă. Frișca mea este foarte dulce, dumneavoastră puneți 2 liguri eventual de zahăr pudră, dacă aveți frișcă neîndulcită. A mea e dulce, așa că nu mai pun zahăr absolut deloc. Acum bat și frișca, dar întâi o să pun la frigider mango împreună cu gelatina. Acum o să bat această frișcă cu mascarponele până când rezultă o cremă. La viteză mică. Am bătut frișca foarte bine cu mascarponele. Așa trebuie să arate frișca cu mascarponele. O voi pune la rece și voi continua rețeta pentru că nu este gata încă. Acum într-un bol curat, uscat, voi adăuga 130 de grame de mac foarte fin măcinat. Puneți macul într-un bol, iar peste aceasta voi pune 120 de ml de suc de portocală încălzit la microunde 50 de secunde, nu mai mult. Torn peste mac. Miroase super. Super miroase. Deci aici avem un mac ca și o compoziție pentru cozonac. Vedeți aici? Trebuie să fie moale și fiert în acest suc. O să-l pun deoparte până se răcește la temperatura camerei, după care continui rețeta mea. Dumneavoastră până atunci abonați-vă pe YouTube Rețete Culinare cu Miha. Aveți rețete foarte, foarte bune, zic eu, după părerea mea. Este gratuit și de asemenea cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook este rugat să se înscrie în comunitatea mea cu poze, cu rețete, cu tot ce dorește. Este gratuit. Mulțumesc foarte mult! Ne vedem în curând! Dragi prieteni, am tăiat blatul în două. O să le iau așa să vedeți cât este de moale și de pufos. Uitați aici, perfect copt, super, super compoziție de blat. Acum, peste acest blat, voi însiropa. Am aici 140 de ml de apă rece și aici am 2 linguri mari de dulceață de caise. Astăzi o să vedeți o rețetă deosebit de delicioasă la Miha în bucătărie. Amestec foarte bine. Dulceața este foarte dulce și voi însiropa cu această compoziție lichidă blaturile mele. Să vă arăt cum arată. Așa trebuie să arate. Acum, umplutura mea de mac s-a răcit foarte bine. După cum vedeți, așa arată. Deci este ca o cremă. Unde voi pune din frișcă cu mascarpone. Adaug aici. Nu o pun pe toată pentru că voi lăsa și pentru decor o parte de frișcă. O să las aproximativ jumătate din porție acolo pentru decor la sfârșit. Voi pune cacao, cremă de ciocolată și voi face un decor din cremă de ciocolată. Frișcă, mascarpone, cacao și așa mai departe. Toate împreună. Amestec macul cu această cremă minunată și o să avem o cremă de excelență. Trebuie foarte bine încorporate. Aceasta este crema mea delicioasă de mac, frișcă și mascarpone.
excelentă pentru prăjituri. Încercați dacă aveți gusturile mele, bineînțeles. Acum o să pun cremă pe blat. Voi nivela foarte bine. O să fie un strat destul de generos. Nivelez foarte frumos peste tot. Să avem aceeași dimensiune peste tot. Acum, crema de mango. După cum vedeți, s-a închegat exact așa cum am vrut. O amestec foarte, foarte, foarte bine pentru a o desface puțin. Să creez o cremă și mai fină. Trebuie să o țineți la rece pentru a se închega. După care o să obțineți o cremă genială de mango. Uitați aici. Nu curge, este perfectă. Această cremă de mango o voi pune peste crema de mac. Foarte atent să nu deplasez macul de la locul lui. O pun absolut toată. Aici punem această cremă în mijlocul prăjiturii. Și voi nivela foarte bine. Acum nivelez. Foarte finuț. Am așezat foarte bine crema de mango. Trebuie să aveți răbdare, pentru că este ceva delicios și care necesită puțin muncă. Așa arată. Acum voi pune blatul numărul 2, care este și el însiropat. Apăs foarte puțin, foarte finuț, pentru a se lipi una de cealaltă. Peste acest blat voi pune această cremă de mac. Peste acest blat. Absolut toată. Acum voi nivela și crema de mac deasupra. Peste tot. Încerc să fac un strat uniform. Așa arată prăjitura mea Nicoleta de astăzi, care arată excelent, genial. O dau la frigider pentru câteva ore, iar deasupra o să fac o cremă din frișcă cu mascarpone, circa 100 de grame, 120, peste care o să pun 2 linguri de cremă de ciocolată, o lingură de cacao. Și revin imediat și cu rezultatul final. V-am pupat, ne vedem în curând. Dragii mei, prăjitura mea am ținut o oră la frigider, arată super, super bine. Acum am zis că să vă arăt cum fac eu și crema pentru pus deasupra, peste mac. Aici am avut, după cum ați văzut, frișca. Am pus 2 linguri mari de cremă de ciocolată. Iar acum, peste, voi pune, am vrut să vă arăt cum fac, voi pune o lingură mare de cacao și voi amesteca foarte bine. Amestec crema cu ciocolata și cu cacao. Eu vreau o culoare mai închisă, de aceea am pus cacao. Și această cremă o voi pune peste. A doua cremă să fie. Este excelentă. Încercați cu încredere rețeta mea de astăzi, pentru că este super mega delicioasă. Trebuie să amestec foarte bine ingredientele și avem o cremă super. Foarte bună. O să pun această cremă peste prăjitura mea, deasupra de crema de mac. Și voi nivela foarte bine. O să pun cremă din loc în loc. După care voi nivela. Pun așa din loc în loc. Ca să avem stratul acela pe care îl vrem de ciocolată și de mac. Am pus și crema de ciocolată. Voi nivela foarte bine. Foarte finuț. Încerc să fac aceeași dimensiune de strat. O să așez foarte puțin din cremă și pe margine pentru a acoperi acel blat galben. Este nevoie de foarte puțină cremă deasupra. Luăm puțin de tot. Am nivelat prăjitura mea. Așa arată. Arată foarte, foarte bine și veți vedea și rezultatul final
Dar acum trebuie să stea multe ore, 3, 4, 5 ore, depinde, până când se înmoaie și pot să vă arăt și felie așa cum trebuie. Rămâneți aproape, pe curând! Bună, dragii mei, o nouă zi! Produsul finit este aici. Prăjitura mea, Nicoleta, a stat peste noapte la rece. Și după cum puteți vedea, am decorat-o cu pasteluțe comestibile. Idee pentru dumneavoastră, pentru Paște, pentru orice zi doriți. Este super, super bună. Am lăsat-o mai mult pentru a putea să o feliez. Am și o bucată pentru degustare, o să gust să vă spun cum este. Atât de moale. Atât de moale, extraordinară. Macul este perfect făcut. Îți vine să tot mănânci. Mă scuzați? Sunteți invitați, dacă aveți gusturile mele, să încercați rețeta mea de astăzi, Nicoleta. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și la finalul acestei rețete. Dacă aveți gusturile mele, încercați, am mai spus-o. Până data viitoare, la revedere, nu uitați, abonați-vă Rețete Culinare cu Miha pe YouTube pentru rețete foarte bune, zic eu. Și până data viitoare, la revedere!